Am venit aici la Moș Crăciun. Să-i rup nasul. Da, așa că e mai periculos cu aici din curte. Facem ture de astea. Merry Christmas! Am venit la Moș Crăciun să-i rup nasul. Ești din zona de aici? Mama lucrează pe aici, de-aia am venit. Oh, ok. Am venit la Moș Crăciun, uite la acolo. Poftim? Uite acolo Moș Crăciun. Și renii săi. Stai că asta nu e ren.